Seria Regăsirea puterii interioare. Capitolul Zidurile emoționale. Protecțiile inimii. Episodul 4. Cum începe inima să se deschidă din nou. După ce începem să vedem zidurile emoționale pe care le-am construit, apare o întrebare naturală. Se pot disolva aceste ziduri? Se poate deschide din nou inima fără să fie rănită? Pentru mulți oameni această întrebare aduce teamă, pentru că o parte din ei simte că deschiderea înseamnă vulnerabilitate totală. Înseamnă să renunți la protecție, să devii din nou expus. Dar deschiderea inimii nu înseamnă acest lucru. Nu înseamnă să dărâm toate zidurile într-o singură clipă. Nu înseamnă să ai încredere oarbă. Nu înseamnă să-ți ignori instinctele. De deschiderea inimii este de fapt un proces de maturizare emoțională. Este momentul în care protecția se transformă în discernământ. În loc să construim ziduri groase între noi și ceilalți, învățăm să recunoaștem relațiile care sunt sigure. În loc să evităm apropierea, învățăm să observăm cum ne simțim în prezența anumitor oameni. În loc să ne protejăm prin distanță, învățăm să ne protejăm prin claritate. Această schimbare nu se produce peste noapte, pentru că inima are memoria experiențelor trecute, memoria momentelor în care vulnerabilitatea a fost întâmpinată cu respingere. Dar în același timp, inima are și o capacitate extraordinară de regenerare. Atunci când întâlnește relații sigure, atunci când vulnerabilitatea este întâmpinată cu respect, atunci când apropierea nu este folosită ca formă de control sau manipulare, în astfel de contexte zidurile încep să devină mai flexibile. Nu dispar complet, dar nu mai sunt rigide. Devine posibil să lași oamenii să se apropie. Devine posibil să vorbești despre ceea ce simți. Devine posibil să arăți părți din tine care înainte erau ascunse. Aceasta este o formă de curaj emoțional. Nu curajul dramatic despre care vorbesc poveștile, ci curajul liniștit de a permite inimii să fie văzut. De a spune, aceasta este partea mea vulnerabilă, aceasta este partea mea reală. Pe măsură ce acest proces continuă, apare o schimbare profundă. Inima nu mai funcționează din frică, funcționează din încredere. Nu în ideea că nu va mai exista durere, ci în ideea că există resurse pentru a traversa acea durere. Aceasta este maturitatea emoțională, capacitatea de a rămâne deschis fără să te pierzi pe tine, capacitatea de a iubi fără să renunți la limite, capacitatea de a permite apropierea fără să abandonezi discernământul. Când această maturitate începe să apară, relațiile arată diferit. Nu mai sunt conduse de reflexe de protecție, nu mai sunt dominate de frică sau control. Devine posibilă o conexiune mai liniștită, mai stabilă, mai reală, pentru că inima nu mai este închisă, dar nici nu mai este neprotejată. Este prezentă și în această prezență apare o nouă formă de libertate. Libertatea de a simți, libertatea de a iubi, libertatea de a fi.